Astăzi vom vorbi despre una dintre meseriile care pun în valoare ospitalitatea. Ospătarul. Ce înseamnă, ce aptitudini îți trebuie și de ce poate fi o alegere inspirată pentru tine. Un ospătar are multe responsabilități: întâmpinarea clienților cu profesionalism și zâmbet, recomandarea meniului, preluarea corectă a comenzilor, servirea mâncării și a băuturilor, verificarea confortului oaspeților dacă au nevoie de ceva, dacă totul este bine. De asemenea, ospătarul are grijă de igienă, curățenia mesei, tacâmuri, asigurându-se că totul este organizat și prezentabil. Calități precum comunicarea eficientă, empatia să înțelegi ce vor clienții, răbdarea, capacitatea de a rămâne calm sub presiune, viteza și organizarea sunt esențiale. De asemenea, atenția la detalii contează: felul în care aranjezi masa, modul în care prezinți meniul, cum răspunzi la cereri speciale. Meseria de ospătar aduce numeroase avantaje: oportunitatea de a lucra într-un mediu viu, cu oameni, clienți și colegi, interacțiune socială constantă. Programul poate fi flexibil, te poți adapta la ture de zi, seară sau weekend. Dacă îți place să călătorești sau să lucrezi în locuri diferite, ospătarul este meseria care îți oferă opțiunea de a lucra în restaurante, hoteluri, cafenele, pe litoral sau în orașe. Dacă vrei să lucrezi într-un domeniu dinamic, să interacționezi cu oameni, să fii parte dintr-o echipă și să înveți continuu, meseria de ospătar poate fi pentru tine. Înscrie-te la cursurile noastre Proiect Vivat 20 și fă primul pas spre o carieră ce îmbină ospitalitatea, profesionalismul și satisfacția de a servi.